hei, reperii au apărut. Deodată jumate erau ca puie, jumate erau ca uzi. Pe urmă la tăți odată o început să le placă paraziții. Ei, dar cum era principal, mergem toți înainte. Erau și tusofi și concerte și unele chiar plătite. Numai că rapper moldovan la înregistrare strigă: dacă ne să avar de studio, urlă: aici te rap pe moldovnești, încaliți-vă! Aici te rap pe moldovnești, albasiți-vă! Da, limba noastră română-rusă e greu de descurcat. Dacă de adevărat te sună pe ritmuri de rap. Și-am înțeles că e loc și pentru un bazar moldovenesc curat. Cum de fapt pe albumul ăsta eu tot încerc să fac. Cum de-o băgat de vreme eu mă rup pe internet parvește. Și de atâția ani să pricalește, grăiește moldovnești. Aici te rap pe moldovnești, pricalește-te! Aici te rap pe moldovnești, albasiște-te!